So this is Stumble guys, that's what it's called Stumble guys. Nu sunăm spinuri, sunt hacker, să vedeți aici hacker-uri. Deci asta e canalul de hacker. E canal, dar să facem și zic cu FIFA Mobile, o să ne începem foarte lucru, dar pe alt canal, dar nu pe canalul ăsta, pe alt telefon. O să vedeți tot. Hai să jucăm și altceva. Acum o să jucăm cu un bot. Dar nu mă dreapta tare, ați văzut. Ascultați-mă un pic, există un dar. Dacă ți-ai O să jucăm... Stau mă gândesc, cum îmi deseam. Am spus lost, scuze-mi de ce am despicat mă de engleză. Stai, nu e, lasă, nu mai contează. În fine. Deci cu botul, să vedem ce bun e botul și dacă mă